Nu, și tu, Brutus. Da, adică chiar așa. Chiar așa. Văd niște pistoale pe aici, cucișate, dar nu pentru alte... Da, ăla-s pentru tras în față, nu tras în spate. Nu știu, eu am pus, adică ca să rămâi sănătos la cap. Da. Trebuie în viață să ai puterea să... Știi cum e când se pune deșeul nuclear într-un depozit din ăla cu plumb? Eu nu știu asta. Dumneavoastră știți? Știu. Eu știu de unde se pune sticla de vin goală. Și știu pentru că atunci când e ceva radioactiv pentru tine emoțional, pentru tine ca om, da. pentru tine ca bărbat, ca lider, e bine să-l pui într-un fel deoparte. Deci ce a fost în 2009 a fost în 2009, cred că e destul de clar ce a fost atunci. Sunt deja aproape 15 ani de atunci. Cred că există un Dumnezeu acolo care ne dirigează într-un fel sau altul. Cred că cea mai bună decizie a mea după episodul respectiv a fost să fac un detox de la politica românească.